Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. De ce nu înfloresc pomi? O întrebare la care pun pariu cu dumneavoastră că ați căutat răspuns cel puțin o dată în viață, așa cum am făcut și eu la rândul meu. Ei bine, țin să vă menționez că ar fi foarte mulți factori care ar putea influența acest proces. În schimb, astăzi m-am gândit să discutăm puțin, să luăm un pic la puricat cei mai importanți factori care ar putea avea drept rezultat lipsa fluorescenței la pomi și mai ales factorii pe care eu îi consider cei mai importanți. Așa că haideți să vedem despre ce este vorba. Și aș începe cu cel mai important factor din punctul meu de vedere. Pomul dumneavoastră este ori un franc, ori un drajon. Exact cum este cazul și acestui gutui. Ce înseamnă asta? Înseamnă că dumneavoastră aveți un pom sălbatic. Drajonul provine din rădăcinile unui pom mamă, iar francul provine din sâmburii sau din semințele unor fructe ale unor pomi mamă, care au căzut pe sol și au generat creștere. Iar în cazul acesta este normal ca ei să nu genereze fluorescență, respectiv fructe, pentru că nu toți pomii sălbatici își moștenesc gena părinților. Spre exemplu, la măr, din câte știu eu, abia 1 la 1000 păstrează gena părinților. Și aici cazurile sunt foarte, foarte rare. Sunt câteva specii de măr, cum ar fi mărul dulce sau la prun, tuleul gras românesc, acel gras sălbatic, care păstrează gena părinților. În rest, toți francii și toți drajonii ar trebui să fie altoiți pentru a genera fluorescențe, respectiv fructe. Un alt factor, la fel de important aș putea spune eu, ar fi vârsta pomului. Întotdeauna pomii, pentru a putea fructifica, trebuie să aibă minim 4-5 ani de zile, în cazul cireșului, ba chiar și mai mult. De ce spun asta? Pentru că pomul, atâta timp cât va fi plantat, el va trebui să dezvolte rădăcinile, să se fixeze bine în pământ, să înceapă să se hrănească la fel de bine și în acest timp să-și dezvolte coronamentul, respectiv ramurile de rod, pentru a fructifica. Nu are pomul minim 4 ani, să spunem, atunci este normal ca el să nu facă flori. Este totuși pomul altoit? Are minim 4-5 ani de zile și tot nu a înflorit? Ei bine, aici este o altă mâncare de pește. Iar vedeta va fi acest măr crețesc, acest altoi din spatele meu, în vârstă de 4 ani. Bineînțeles, altoit de mine. Și să luăm camera pentru a vă explica despre ce este vorba. Pentru că voluntar sau involuntar, tăierile pe care le-ați făcut nu au fost unele de calitate. Sau cel care v-a tăiat pomii nu l-a tăiat așa cum a trebuit. Și așa cum am spus, voluntar sau involuntar, nu a forțat pomul să dezvolte creșteri de rod. Și bineînțeles că aveți videoclipuri pe canalul meu în care vă puteți inspira cum se face acest lucru. Sau, ceva mult mai grav, a eliminat pur și simplu ramurile de rod. Și haideți să exemplificăm puțin. Așa cum am spus, acesta este un altoi dintr-un măr crețesc, care prezintă fluorescență în acea parte, aici undeva, sus câteva fluorescențe, mai avem în această zonă 2 fluorescențe, după cum le vedeți, și pe aceste 2 ramuri, de asemenea, prezintă fluorescență. În rest, în tot coronamentul lui, nu găsim decât muguri vegetativi, decât creșteri anuale. Dar ce legătură are această fluorescență cu videoclipul nostru? Foarte simplu. Dacă dumneavoastră sau cineva involuntar elimina prin tăieri necorespunzătoare aceste ramuri, care era foarte simplu să elimine, făcea automat o scurtare aici, făcea o scurtare aici, făcea o scurtare și o deviere aici și astfel pomul nu mai prezenta fluorescență, nu mai înflorea și spuneați: pomul meu nu este bun, așa că mare grijă la tăierile pomilor fructiferi. Vedeți câți muguri are? Sunt 100% sigur că cine l-a tăiat bine, pentru că altfel nu putea să prezinte atâția muguri floriferi și promit că la finalul videoclipului o să vi-l arăt detaliat. Dar totuși, mă scuzați, pomul dumneavoastră nu este unul sălbatic. Pomul dumneavoastră a fost altoit. Pomul dumneavoastră a fost tăiat pentru generarea de creșteri de rod. Nu s-a eliminat rodul în el, adică tăierile au fost făcute corect din punctul meu de vedere, mai ales că pomul dumneavoastră are cel puțin 4-5 ani de zile și totuși nu înflorește. Care ar fi explicația? Ei bine, aș mai lua încă un factor în calcul, și anume microclimatul lui. Ce ar reprezenta asta? Foarte simplu. În primul rând, solul
în care a fost el plantat. Poate că pomul respectiv nu are toate substanțele nutritive necesare care să susțină atât dezvoltarea lui, cât și fructificarea. Mare atenție! Pomii își calculează de anul acesta creșterile de rod, cele care vor fi anul viitor, în funcție de ceea ce susțin ei în pământ. Sau cel puțin așa știu eu. Așa spunea un studiu. Dacă nu este adevărat, vă rog frumos să completați în secțiunea comentarii. Chiar mă interesează și am o mare dilemă aici să știu dacă acel studiu are dreptate sau nu. Ei bine, neavând toate substanțele nutritive în sol, el nu va genera creșteri de rod, creșteri care să producă pur și simplu florile, respectiv rodul. El se va axa doar pe supraviețuirea lui prin creșterile anuale, mici, mărunte, timide, dacă aș putea spune altfel, astfel încât ca el să supraviețuiască. Iar când va avea tot ceea ce îi trebuie, atunci el va genera florile respective. Totodată aș mai lua în calcul încă un aspect. Aveți mare grijă unde plantați pomul. Niciodată o specie, migdalul să spunem, nu va fructifica la 800 de metri altitudine. Microclimatul, și aici clima, microclimatul și condițiile prin care pomul respectiv, specia respectivă va trebui să genereze creșteri, să supraviețuiască și mai ales să fructifice. Dar, totuși, dacă luăm migdalul și îl punem la 300 de metri altitudine, dar dacă îl punem în umbră, dacă îl punem undeva între două case sau între un gard și o casă unde este curent tot timpul, așa cum spunem noi, dacă îl luăm și îl punem într-un sol în care nu avem cal, care este un sol acid și este un sol care reține foarte multă apă, va fructifica? Va genera flori? Cu siguranță nu. Deși microclimatul în care există acel pom este foarte important, pentru că fiecare specie în parte are nevoie de anumite condiții pentru creștere, dezvoltare, fructificare. Este foarte important. Probabil că o să discutăm într-un videoclip și despre aceste lucruri. Ei bine, dragilor, aceștia ar fi cei mai importanți factori pe care aș da eu vina, dacă se poate spune așa, în lipsa fluorescenței la speciile de pom fructifer, oricare ar fi ele. Trebuie luat în considerare cam acești factori pe care vi-am spus eu. Iar dacă dumneavoastră mai știți alții, vă rog să mă sprijiniți, să împărtășiți informațiile cu noi și să lăsați în secțiunea comentarii toate informațiile pe care le aveți și cunoștințele dumneavoastră, pentru că sunt sigur că multora le va fi de folos, iar mie mi-ar face o deosebită plăcere. În încheiere, eu vă doresc tot binele din lume și haideți să vedem puțin detaliat ce se întâmplă în acest pom de are atâți muguri floriferi. O fructifica anul ăsta? Nu știu, rămâne de văzut. După cum vedeți, toți mugurii aceștia pe care îi vedeți dumneavoastră acum sunt muguri de rod. Ia uitați ce frumos!